Știați că liniștea interioară nu se găsește în lucrurile din jurul nostru, ci în modul în care alegem să răspundem la ele? Majoritatea problemelor nu sunt create de viață, ci de reacțiile noastre la viață. Știați că un singur moment de calm poate schimba totul? În învățăturile budiste se spune că atunci când respiri adânc înainte să reacționezi, îți oferi ție însuți un cadou, claritate. Iar din claritate apare pacea. Știați că nu trebuie să răspunzi la tot ce te provoacă? Uneori tăcerea este cel mai inteligent răspuns. Nu pentru că ești slab, ci pentru că ai suficientă putere încât să nu te lași atras în haos. Știați că emoțiile trec la fel de repede pe cât apar dacă nu le hrănim cu gânduri? Când doar le observăm fără să ne identificăm cu ele, se risipesc ca norii după furtună. Și știați că adevărata forță stă în a rămâne calm chiar și atunci când lumea din jur este agitată? Asta este puterea de a nu reacționa, o putere care îți schimbă viața în tăcere.